numai ce mama e venit din Austria. La Nadiușa, mama este în Italia. La Eugenia, tata este în Rusia. La Stepanida, deci și mama și tata este în Italia. Dacă n-ai în Europa, jos că să ai haine curate. Dacă ești, noi am umblat, numai și ești, ne-am întâlnit. Nu, ne-am dat cu de acolo când îți schimbi, frumos tot și ai plecat. Așa, încet. Încet. Deci e spalele. Asta e bun traseu, în cape cât vă 10 oameni acolo, așa? Da, da, da. În Germania, unde erai? Ce sui și ai plecat. Das ist mein Sohn Viktor. Ist so groß jetzt. Hat gesagt, ich wünsche, willst du ganz schnell kommen nach Hause. Să știi, măicuță dragă, alături de noi te vrem. Trăim numai cu gânduri, oare te mai vedem? M-am pornit pentru că am avut necesitatea de a lăsa că acasă nu aveam nicio posibilitate. Wahnsinn, ist denn Ce so schlecht. 2 Jahre keine Frau. Parcă ai video cineva străină în fața ta. Mama ilegală.